Chiar la margine de sat, colo sus în mahala, e căsuța mea, e căsuța mea. Și la straja ei voinici, acum mari, atunci mai mici, stau un rând de nuci, un rând de nuci. I-au sădit părinții mei când erau mai tineri. Părinții mei, părinții mei, toată roa florilor s-a ascuns în ochii lor. Roa florilor, roa florilor în ochii lor, roa florilor. Și ce dor mi-este de ea, de căsuța draga mea, de căsuța mea, de căsuța mea. Are mirosul de Paști, de-a mamei cozonaci, cum doar mamă tu îi faci, cum doar mamă tu îi faci. Tată, și în ochii tăi atâta dragoste în ei, în ochii tăi, în ochii tăi. Și în brațe când mă strângi, să nu văd tu, tată, plângi, de bucurie plângi, tu, tată, plângi, de bucurie plângi. Părinții mei, părinții mei, trec anii, Doamne, trec și ei. Părinții mei, părinții mei, dar tine rămân ei, tine rămân ei, în ochii mei, în ochii mei. Părinții mei, părinții mei, atât de mult mi-e dor de ei, mi-e dor de ei. Mulțumesc! Daniela, te-am ascultat cu multă atenție pentru că sentimentul despre care tu vorbești este unul nou, pe care eu cel puțin nu l-am experimentat. Adică pe vremea când eram eu copil, părinții noștri nu plecau. Nu eram puși în situația în care sunteți voi puși copiii din ziua de astăzi. Și te-am ascultat cu atenție pentru că mi-am adus aminte că astăzi de dimineață, când îi duceam pe cei doi copii ai mei la școală, m-au întrebat dacă o să fiu cu ei măcar de ziua mea. Și a trebuit să fiu foarte sincer să le spun că nu am cum să fac asta, pentru că fix de ziua mea e zi de filmare din plin de preselecții la România au Talent și i-am lăsat foarte triști cumva. Și da, abia acum realizez că de fapt, vezi, e un sentiment cu care eu abia acum fac cunoștință, dar ca părinte. E o situație, într-adevăr, și cu atât mai emoționant momentul tău.